Vrăjitoarea vede în globul de cristal doar ce se întâmplă în toaleta clientului. În 3, 2, 1, start! Ibrice, ilice, ape de carice, toate cele la un loc, făd în glob ceva mai hop-poc. Vă rog eu să mă ajutați, vă rog, spuneți-mi ce în rezervă viitorul. Ce-ți rezervor? Viitorul aș putea să spun. Dar de ce ai venit? Uite, știi ce văd? Ai un blocaj. Da, Da, digestiv. când? Păi, cam cât să zic, cam ieri, cam alaltă ieri, cam... Da, la job mă interesează proiectul ăla la care am muncit atât de mult, cum o să iasă? Ce mi se arată mie aici, iese bine. Iese? Da, deci din ce văd că ți iese ție la job, Iese? Eu vreau să curgă totul lin. curge în blocuri, dacă îmi permiți. E mai compact proiectul ăsta decât... Vai, să mă simt atât de ușurat. Așa pare, da. Ce mă bucur, ce S-a mă mai bucur. ușurat Am fost atât cineva. de stresat în ultima vreme. Să știi că cineva te pândește la cotitură. Mă rog, la... În fine, s-a pus camere în băi.